Dezamăgit cu rezultatul? Da, dezamăgit, pentru că, sincer, așa se poate practica fotbal Liga 1 pe un asemenea gazon și cu un asemenea joc, cum ne-a bine obișnuit Chindia. Astăzi, scuze că am fost viciați de arbitru, pentru că Dragoș Alba a primit două lovituri cu cotul astăzi și nu s-a dat nici măcar galben. Este strigătul la cer, Neguț, numărul 10 de la Chindia, a avut niște intrări criminale, n-a primit nici măcar galben. Începând cu minutul 1 până minutul 94, a avut niște intrări criminale. Deja am pensat că se creează așa o conspirație împotriva noastră pentru că, ca să nu intrăm în play-off. Adică se, văd că se vrea ca Sepsi să fie ajutat de arbitri meci de meci și noi să fim viciați de arbitru ca să intre Sepsi la mai mult de 3 puncte în play-off, să nu mai este așa problemă cu meciul la masa verde. Joi așteptăm să facă dreptate la apel, să se rejoace meciul, pentru că acea prevedere nu există regulament să se oprească meciul pentru xenofobie, ci pentru rasism. E o diferență, ca să domnul Bodescu și domnul Bulan nu știa, xenofobia este diferită de rasism. Să vedem cum o să explice ei public de ce a oprit domnul arbitru Chivulete meciul pentru xenofobie când nu această prevedere nu este regulamentară. Unul la mână, doi la mână. Vreau să vedem și noi la meciul de la Constanța, unde va juca Sepsa această seară, ce arbitru Cojocaru cum va arbita meciul. Pentru că sunt și arbitri de casă ai Federației, Cojocaru și cu Popa. Și o să vreau să fiți atenți cum va fi meciul de la Faro Constanța, pentru că deja nu se mai poate. Adică nu poți să dai două ori. De ce mai există VAR? De ce, cum poate să dai două ori cu cotul în gură jucătorul la Chindia și să nu primească roșu? În două faze consecutive. Dar da, pe asta mă mângă și pe mine, dar când deja este, interesele sunt prea mari deja. Vorbim despre ultimul locul. Da, ne simțim vânați, pentru că este clar. Ce crezi că ar dori Federația în clipa de față când acest scandal? Să intrăm noi în play-off, adică sau să fim la limită acolo la 3 puncte de Sepsi la finalul campionatului sau să se ducă Sepsi la 5-6 puncte ca să nu mai este discuția aia de meciul la masa verde? De ce nu am spus că ar fi Federația împotriva? Probabil că a vrut să dea un exemplu și tocmai pe noi care am fost cea mai vătămată echipă în ultimul deceniu în România s-a găsit tocmai pe noi să dea exemplu și pe lângă asta s-a dat un exemplu prost pentru că nu este regulamentar. Arbitru Chivulete a comis eroarea, a întrerupt meciul pentru xenofobie. Punct. Ai greșit. Deci nu există această prevedere decât pentru rasism. Totuși. Joi așteaptă o decizie dreaptă, însă e acolo în comisie un domn care a fost așa. Tocmai asta, nu. Adică, nu, la domnul Trelă mă aștept pentru că este un avocat de prestigiu în București și mă aștept să fie foarte obiectiv pentru că își riscă să se facă destul mai la 50 ceva de ani. Adică riscă ca toți aceștia de avocatură în spate să-și bată joc de ei. Da, sunteți pregătiți să mergeți adică mai departe și la TAS în casă? În primul rând că nu am, încă este matematic, avem șanse la play-off, chiar dacă, Doamne ferește, se întâmplă încă una de date în plus și credem și la apel. Încă este șase matematice. Sepsi are un program foarte greu. De asemenea, și noi avem un program foarte greu pentru că nici meci nu este ușor. Echipele mici, însă, da, echipele mici care, sincer să fiu, nu știu ce au altă pretenție, pentru că iau niște bani de la primării și n-am fost atât de ostil primiți nicăieri în România, nici la Rapid n-am fost atât de ostil primiți cum a fost primit la Chindia. Deci urlă, te înjură de copii, niște oameni care nici nu știu, probabil că sunt... Dar ce ți-au stilat? Au strâns toți pensionarii din Târgoviște să vină la meciuri în galerie și ne înjură pe noi de copii. Ce ți-au zis? Am văzut că ai fost așa în timp de discuție? Mi-au zis că suntem cei mai buni din Voi cu jucătorii, totuși Chindia au avut 5 titulari obiunii. Nu am nici nu ne-a lăsit Bauza, Achim ne-a lăsit, o să ne gândească la meciul următor. Probabil Beten și Uchițu, pentru că au jucat judo, nu au jucat fotbal. Au intrat cu crampoane, și-au pus crampoane probabil de cu voace ca să intre cât mai rău la jucătorii noștri. Un fotbal criminal astăzi, adică din minutul 94 am intrat foarte urât. Arbitrul a fost la trecerea jucătorului lui Chindia astăzi și ca urmai a făcut egal. I-a încurajat pentru că în continuare sunt șanse să vedem de seară în mod normal. Sper că Faro să-și continue forma bună să bată pe Sepsi, să nu fie, să plece cu domnul cu jucarul din greșeală, să nu mai vadă un cot în gură cum s-a întâmplat astăzi sau un penalti sau un aut ca la meciul de la Sibiu al lui Sepsi. Și ce să zic, asta e, mergem mai departe și sperăm să putem pe Botoșan și pe Hermannstadt și să ne fim în plen. Puțină dezamăgire, da, există, dar există și circumstanțe, pentru că a fost terenul așa cum a fost, ați văzut și voi cum sare mingea. Nu mai place, vă rog. Noi nu prea suntem obișnuiți cu terenul de genul ăsta. Și totuși cred că am avut o dominare, o posesie mai bună, dar să vedem. Asta e. S-a văzut și absența lui Bauza. Pare și a lui Bauza și a lui Achim, care a ieșit
accidentat, sunt jucători importanți. Nu cred că e foarte gravă, dar a avut o problemă și înainte de joc și probabil că acum s-a resimțit mai mult în timpul primele. Eu v-ați încurcat cu echipele astea mici. Păi nu știu dacă e o încurcătură. Deci, rezultat de egalitate, opțiuni de deplasare, pe un teren, după cum am spus, prost. Deci asta e, mergem mai departe. Cum așteptați să fie meciul din Corea? Vă așteptați Căparul să încurce? Nu știu, nu mă interesează alte echipe. Nu știu ce vorbesc de alte echipe. Și la ei, ca și în meciul de azi, la nostru, va câștiga cineva sau va fi egal, nu știu. Problema este problema lor. Noi trebuie să ne vedem de jocurile noastre. Mai avem două meciuri din campionatul regular și trebuie să obținem puncte. Mai sperați și la punctele acelea? Mai sperăm, vedem joi ce va fi. Joi se pare că se va da ultimul verdict în România. Ați văzut acolo că e un om care a avut așa o problemă? Da, vorbim de meci acum, nu știu de ce. Sunt abia după meci, ne întrebați de avocați și de membri ai comisiei. Seara bună. Seara bună. Cum ați caracterizat acest meci? Fotbal? Război? Pentru mine a fost și război. Război nu s-a jucat mai mult, e o națiune, nu terminava după 30 de secunde, maxim un minut. Nu, a făcut un fotbal bun. Care era jos mereu, dava fal mereu arbitru, si bagavano jos, era faul. Nu a lăsat două echipe a jucare la fotbal. Parerea mea. Terenul a încurcat și el? Se plângeau jucătorii de gazon. Terenul e normal, terenul știam, era așa, dar așteptam mai slab, dar s-a putut jucare, dar poate să filmare ogni 30 de secunde meci de ce dai faul, se bagano giù se dai faul. Fai jucare fotbal. Fotbal foarte puțin. Bravo. Pentru asta, pentru motivul ăsta, că nu a lăsat că e două echipe se jucau la fotbal. Schimb multe faulturi, număram mai știi, multe cartonașe galbene decât pe poartă. A început după 2 minute a făcut o intrare tare, dove eu penso că era doveva dare cartonașe roșu, dar nu a dat. Sub Baiten, are Glesna un flash. Așa. A dat două intrate, una a făcut două intrate, dar cartonașe roșu. Dar arbitru nu a dat nimic. Un galben. Ce înseamnă acest rezultat, acest egal? Scadă, se diminuează mult șansele pentru play-off? Nu e șansă. Am că urcat de un punct în clasament. Avem ancora două, trei partide. Da. Vedem ce se întâmplă. Noi mereu încercăm de ajunge de play-off. Absența lui Bauza, cât de mult contează? Contează, dar se nu e disponibile în poate jucare. Contează, dar mergem înainte. Contează și absența suporterilor, fanilor? Și anche suporter. Fotbal si gioca cu supporter, cu pubblico, no? Fără pubblico, fără nimic. Non è match, non è partita di fotbal. Dacă ați da așa o notă pentru acest joc, din punct de vedere calitativ, ce notă ar fi? 3. Mulțumesc. Cu plăcere. Punct. Mulțumit? Bună seara, da. După aspectul jocului, n-am de ce să nu fiu mulțumit. Cred că e un rezultat echitabil. Un meci de luptă, un teren destul de dificil, pe care cam greu să pot să controlez mingea. Au fost câteva situații și de partea noastră și de partea lor. Se putea întâmpla orice până la ultima fază. Ați văzut că și o ultimă lovitură liberă periculoasă poate fi decisivă. Până la urmă e un punct în compania unei echipe bune. Și asta trebuie să ne mulțumească, ținând cont că acumulăm în clasament ceva. Și țin să apreciez și efortul jucătorilor, pentru că au făcut un efort deosebit. Acum 3 zile am avut un alt meci destul de greu, unde și acolo s-a făcut o risipă foarte mare de efort. Și cei care au jucat mai mult în meciul au jucat și această seară, 90 de minute. Și sunt bucuros că au ieșit întregi, să zic, sănătoși. Puține ocazii, puține situații pe faza de atac. Ce a contat mai mult? Faptul că ați avut mulți absenți, gazonul prost de care s-au plâns jucătorii? Da, un cumul de factori, nu știu ce să spun. A fost așa cum am anticipat. M-ați întrebat înainte de meci cam care e cheia. V-am zis, duelurile 1 contra 1 și cred că au fost foarte multe dueluri 1 contra 1 și echilibrate, câștigate în mod egal. Așa că, până la urmă, și rezultatul final de egalitate e unul normal.
Și nu multe galbene, număram mai multe cartonașe galbene decât șuturi pe poartă. Ce indicator este acesta? Trei cred că am luat asta. Total am. A, pe total. Da. O șapte. Pentru că a fost un meci de luptă, normal că mai se întâmplă să intri un pic mai tare, să faci un foul, poate peste limita regulamentului, deși nu cred că a fost chiar așa. Dar, nu știu, poate uneori se face și exces de zel cu acordarea acestor cartonașe galbene, ar trebui lăsat jocul mai liber un pic, că e un sport de contact, un sport de bărbați până la urmă. Dacă din punct de vedere al atitudinii, determinării, implicării, totul ok, sunteți mulțumit, din punct de vedere al jocului propriu-zis, al calității fotbalului, spuneam mai devreme, antrenorul Craiovei ar acorda nota 3 acestui meci. Da, un meci modest, m-am spus, nu cu realizări foarte multe, însă se poate întâmpla, nu tot timpul poți să joci bine, ca și ei, au avut câteva meciuri în care au jucat bine, nici meciul trecut al lor nu mi s-a părut deosebit, dacă mă întrebați pe mine. Noi, în ultima perioadă, cred că am făcut jocuri destul de bunicele, bune, pot să spun, n-am reușit să acumulăm mai multe puncte, dar asta trebuie să treacă, e deja istorie, trebuie să ne gândim la ce urmează, mai avem două etape în acest sezon regulat, cu Mioveniu și cu Voluntariu, din care trebuie să scoatem maxim pentru a aborda play-out-ul cu mai multă încredere, să spun. Ți-a avut adversarii grei în aceste ultime etape, mă uitam pe program, au fost patru meciuri fără victorie totuși, trei egaluri și o înfrângere, runda trecută la Rapid. Îngrijorat puțin totuși de această serie sau conjunctura a făcut? Nu, eu cred că și conjunctura, cred că și meciul trecut la Rapid, cred că merita mai mult, după părerea mea, ținând cont că nu vreau să mai discut despre probleme de arbitraj, dar două goluri care cred că trebuia să fie judecate altfel. Nu mă îngrijorează faptul că n-am reușit să câștigăm în ultimele trei etape, cum spuneți dumneavoastră. Patru, ok. Pentru că am întâlnit adversari foarte buni. Vedeți că e o luptă strânsă, e o luptă echilibrată și va fi până la final. Și fiecare punct contează. Nu trebuie să... Normal că plecăm și intrăm în meci cu gândul de a câștiga jocul, să luăm 3 puncte, dar nu tot timpul îți iese. Contează foarte mult pentru mine, cel puțin, modul de abordare și atitudinea jucătorilor. Dacă am fi reușit să acumulăm un punct norocos, poate atunci mă îngrijoram. Dar în momentul în care echipa a încercat să joace, s-a luptat de la egal la egal cu adversarul, n-am de ce să fiu îngrijorat. Două etape rămase până la finalul sezonului regulat. Ce obiectiv pentru aceste două runde? Da, v-am spus, două etape cu două echipe pe care le vom întâlni și în play-out. La Mioveni prima. Da, la Mioveni, după aceea cu Voluntariu. Meciuri grele, vedeți că Mioveniu, toată lumea pe Mioveniu vedeau deja condamnată, luptă, se agață de fiecare meci. Va fi dificil, trebuie să avem, încă o dată spun, atitudine în primul rând. După aceea e fotbal, se poate întâmpla orice rezultat este posibil. Mulțumesc!